zice că păcatul aduce distrugere în viața unui om. Biblia zice foarte clar că oamenii au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu și că omul va sta într-o zi înaintea scaunului de judecată al lui Dumnezeu și va trebui să răspundă pentru toate lucrurile care le-a făcut în viață. De exact cum ai văzut în această scenetă, indiferent cât de mult este adâncit un om în păcat, indiferent cât de mult a eșuat în viață, există speranță cu Dumnezeu. Dumnezeu poate îndrepta viețile oamenilor, poate să le răscumpere, poate să le schimbe. O simplă rugăciune, un simplu moment de sinceritate, când un om se întoarce cu inima lui către Dumnezeu și își cere iertare, acest lucru poate să schimbe viața lui pentru totdeauna. Îmi amintesc că la vârsta de 19 ani m-a aruncat pentru prima oară lui Dumnezeu. Pot să zic că viața mea era o ruină, eram un eșec din punct de vedere al lucrurilor care le vorbeau oamenii despre mine, cei din familia mea. Ziceau: Cristi, nu o să poți să faci prea mult în viață. Și aici probabil că se aplică cuvintele care zic că așchia nu sare departe de trunchi. Cei din familia mea nu reușise să facă prea multe în viață și eu urmam să calc pe urmele lor. Dar vreau să zic ceva, m-a rugat o simplă rugăciune și Dumnezeu a schimbat viața mea și păcatele din viața mea au fost șterse prin sângele lui Iisus Hristos. Și de aceea vreau să zic astăzi, dacă sunt lucruri cu care tu te lupți în inima ta, în viața ta, păcate care vrea să le ștergi din viața ta, lucruri care vrea să le schimbi, vreau să zic, Iisus este în acest loc. Poate ești legat de alcool, poate ești legat de imoralitate, poate ai probleme cu dependență de droguri, sunt lucruri care le-ai făcut și îți pare rău. Vreau să zic astăzi, nimic nu este imposibil pentru Dumnezeu, pentru că Dumnezeu poate să facă toate lucrurile cu putință. El face miracole și poate să schimbe viața ta. Și de aceea mă întreb astăzi, dacă ești în acest loc și ai nevoie de iertarea lui Dumnezeu, ai nevoie de o schimbare în viața ta, poate încerca multe lucruri, poate încerca multe soluții la problemele, dar îți dai seama că ai toate aceste lucruri, dar nu le-ai încercat niciodată pe Dumnezeu. Poate te-ai dus câteodată la biserică, poate ai încercat câte o rugăciune, dar niciodată n-ai încercat să-ți dedici viața ta în întregime lui Dumnezeu. Și astăzi, în timp ce auzi aceste cuvinte, îți dai seama că singura soluție pentru tine este Iisus. Doar Iisus poate vindeca viața ta, doar Iisus poate vindeca inima ta. Poate viața ta este o ruină, poate arăți bine pe din afară, poate ai o funcție bună, poate ai un loc de muncă bun, poate ești căsătorit, dar îți dai seama astăzi că ai nevoie de o minune de la Dumnezeu ca să restaureze viața ta. În afară arăți frumos, dar în inima ta știi că lucrurile n-ar trebui să fie așa. Și ai încercat multe lucruri, dar nu le-ai încercat niciodată pe Dumnezeu. Vreau astăzi să te încurajez să-L încerci pe Iisus, pentru că Dumnezeu face miracole, Dumnezeu poate să schimbe viețile. Eu sunt o mărturie vie astăzi a faptului că Dumnezeu schimbă vieți, că Dumnezeu mântuiește într-un mod în care nimeni nu poate mântui. Și de aceea, dacă ești în acest loc și ai vrea iertarea lui Dumnezeu, ai vrea să începi un alt fel de viață, o viață, cum se zice, cu piciorul drept, o viață de care să te poți bucura, o viață în care să știi că Dumnezeu e cu tine și că tu ești cu Dumnezeu. Dacă tu ești acea persoană, dă-mi un semn cu mâna ta, oriunde ești. Dumnezeu vrea să te ierte, Dumnezeu are milă astăzi, Dumnezeu încă iartă și schimbă viețile astăzi, Dumnezeu încă mântuiește, oriunde ești. Poate deja te-ai adâncit foarte mult în păcat și ai nevoie de iertarea lui Dumnezeu. Oriunde ești în locul ăsta, vreau să zic că Dumnezeu te iubește atât de mult, încât l-a dat pe singurul Său Fiu pentru tine, pentru ca oricine încrede în El, zice Biblia, să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Vrei să fii mântuit? Dă-mi un semn cu mâna ta și Dumnezeu te va ierta, Dumnezeu va schimba viața ta. Ai nevoie de un moment de sinceritate, ai nevoie să zici da lui Dumnezeu. Prea mult zicem astăzi da la orice lucru care ne apare în cale, dar când e vorba de Dumnezeu, deși știm că e adevărat, ne e rușine, cumva ne e frică să-L încercăm pe Dumnezeu, care este cel mai bun lucru care ni se poate întâmpla în viețile noastre. De aceea astăzi vreau să te încurajez, dacă ți-e rușine sau ți-e frică și totuși ai vrea să-L încerci pe Iisus, dă-mi un semn cu mâna ta. Dumnezeu te iubește, Dumnezeu vrea să restaureze viața ta,
Dumnezeu vrea să te schimbe. Vă mulțumesc. O să mergem mai departe cu programul nostru. O să avem câteva cântece, câteva mărturii, avem câteva invitații cu programul pe care noi îl avem. Suntem o biserică creștină în care Dumnezeu schimbă viețile și Dumnezeu vrea să te ajute și pe tine. Poate auzi cuvintele mele astăzi și îți dai seama că ai nevoie de Isus. Poate ai nevoie să fii eliberat de alcool, de țigări, de păcate care le-ai făcut. Vreau să zic, pentru Dumnezeu nu-i prea greu. Pentru Isus e ușor să facă minuni și are una pentru tine. Vă mulțumim!